Vrei să fii mai puternic sau mai puternică? Sunt câteva lucruri care te pot ajuta. Spre exemplu, sportul, alimentația mai sănătoasă și glumele, de exemplu. Să vă spun câteva glume. Sunt leneși, așa că atunci când împart pietrele la remi, trag unul sau doi. Nu contează câștigătorul, contează să câștig eu. Uh, Ce să vă mai spun? Imediat vă mai spun ceva. Uh, de exemplu, dacă știți engleză, Today is another birthday of somebody, so I celebrate. Woohoo! Și dacă nu este ziua mea astăzi, e ziua altcuiva, sărbătoresc și ziua altcuiva, nu trebuie să fie neapărat ziua mea. Uh, da, ia să văd. Ofer mașină contra cost. Ofer mașină contra cost. Ofer 5.000 de euro. Și, oricum, pentru a fi așa puternici, e nevoie să fim noi înșine, pentru că puterea fiecăruia nu este la fel ca a altuia. Adică, degeaba credem noi că o să fim la fel ca alții, așa, sau foarte asemănători cu alții. Nici nu cred că e bine să ajungem să fim foarte asemănători cu alte persoane. Puterea mea nu este aceeași cu puterea altei persoane. Deci, pe lângă toate cele care vi-am spus, pentru a fi puternici, după ce facem anumite lucruri pentru a fi puternici, este nevoie să nu ne mai dorim să fim puternici. Oamenii puternici probabil că nu prea își doresc să fie puternici pentru că sunt deja puternici sau văd în ei înșiși puterea pe care o au, fiecare cu puterea sa. Eu o să zic că am așa o putere că mai scriu unele glume bune sau unele melodii pe care le fac că mi-ies bine. La sport sunt destul de bun. Pentru a fi puternici este nevoie să avem și o oarecare modestie. Pentru a fi puternici nu este nevoie să fim perfecți. Este nevoie să nu ne mai dorim să fim atât de des, este nevoie să nu ne mai dorim atât de des să fim mai puternici decât suntem. Până la urmă, chiar dacă devenim mai puternici, până la urmă e nevoie să ne oprim undeva. Nu știu, oamenii care au niște activități care le plac în fiecare zi sau aproape în fiecare zi, nu cred că mai au dorința asta de a fi puternici. Pentru că dorința de a fi mai puternic nu e neapărat dorința de a fi mai puternic, ci de a avea fericire în viețile noastre. Așa că, făcând ceea ce ne place, o să scadă fricile noastre și dorința de a fi puternici nu o să mai apară atât de des. Oricum și oamenii puternici probabil mai au uneori frici sau uneori își doresc și ei să fie mai puternici decât sunt deja. Da, deci e bine să ne dăm seama că avem valoare, toți oamenii au valoarea lor, fiecare cu talanții săi, cum se spune, și asta e, făcând ceea ce ne place, pe cât posibil în fiecare zi, măcar pentru o oră, două, că na, unii nu au un loc de muncă care să le placă prea mult, deci în afară de locul de muncă, care e bine să ne placă măcar puțin, măcar cât de cât, să ne placă, e bine să mai avem o activitate, măcar jumătate de oră, o oră pe zi, care să ne ajute să avem o fericire în viețile noastre. Da, cam asta am vrut să vă spun. O zi bună!